ieșit în stradă, un protest asumat politic de Partidul Aur. În același timp am avut tragedia de la Constanța, sistemul de sănătate a colapsat încă o dată. Era inevitabil și știți lucrul acesta pentru că am dezbătut în ultimele 6 luni după tragedia de la Matei Bal și după ce s-a întâmplat anul trecut la Piatra Neamț, spuneam că nu au investit bani guvernanții, cei de la Ministerul Sănătății și era inevitabil să se întâmple acest lucru în secție de terapie intensivă, odată cu creșterea numărului de îmbolnăviri și a celor care necesitau terapie cu oxigen la ATI. Pentru că oxigenul, ca de fiecare dată, cum s-a întâmplat și la Piatra Neamț și la Matei Balș, oxigenul în exces, pe fondul lipsei de investiții, a dezinteresului, evident, au condus la această tragedie. Vom discuta despre mișcarea antivaccinistă, despre ce fac cei de la AUR. Vom vedea și imaginile zilei. Sunt imagini de la Marius Nasta, spitalul de boli de plămâni din București, care este practic sufocat de bolnavi de COVID. Bolnavii sunt ținuți pe coridoare sau sub scara spitalului. O să vedeți imagini care nu ne fac cinste. Pe de altă parte, este o imagine a României, așa cum arată ea în acest moment. Avem peste 10.000 de infectări în ultima săptămână aproape zilnic. Sute de morți de COVID, 200 a fost cifra, din păcate, a mortalității media acestei săptămâni și urmează săptămâni, din păcate, complicate pentru sistemul de sănătate. Medicii sunt epuizați, vedeți, o să vedem mărturia doamnei doctor Mahler de la Marius Nasta, 7-8 ore să porți combinezon, cei de la terapie intensivă, medicii, specialiștii de-abia fac față, de-abia reușesc să-și tragă sufletul. E o altă discuție ce se întâmplă cu bolnavii care nu mai au loc în spitale din acest moment, pentru că majoritatea spitalelor importante sunt sufocate și blocate de pacienții COVID-19, ceilalți bolnavi ai României care trebuie să se trateze acasă, dar mulți dintre ei nu pot să facă lucrul acesta pentru că necesită tratament spitalicesc. Discutăm, invitatul meu în această seară este copreședintele AUR, domnul Claudiu Târziu, senator. Bună seara! Bună seara, vă mulțumesc pentru invitație. Mulțumesc pentru... Dar n-aș vrea să începem emisiunea într-o eroare. Adică eu nu sunt aici în calitate de reprezentant al mișcării antivacciniste, așa cum ați numit-o, nu știu dacă există o astfel de mișcare. Există. Eu sunt în calitate de reprezentant al Partidului AUR, cum bine ați precizat. Și în această calitate pot să vă spun ce rost a avut mitingul de ieri. Și pot să vă spun care e ponderea mesajului nostru de ieri, dedicat libertății de a alege dacă te vaccinezi sau nu. Nu împotriva vaccinării. Am militat noi ieri, am militat împotriva unui guvern care a dus țara pe buza prăpastiei și am atras atenția, sigur că da, și asupra tuturor măsurilor pe care le-a luat acest guvern cu privire la restricția drepturilor și libertăților. Dar de ce vă este rușine să vă asumați? Nu e vorba de rușine, e vorba de un adevăr. S-a strigat împotriva vaccinării, domnule Târziu, sigur, erați da. Pe scenă. Sigur că da. Erați anfitrion alături de George Simion, colegul dumneavoastră, a venit Dan Puric, a venit celebrul domn Călin Georgescu, a venit Terheș, fostul preot, europarlamentar PSD, au fost mai mulți, domnul Piperea, mai mulți reprezentanți ai curentului antivaccinist. Presupun că dumneavoastră, stați un pic, ai curentului cum? Antivaccinist. Dumneavoastră îi catalogați pe toți aceștia pe care ați numit și pe toți cei care au vorbit acolo ca fiind antivacciniști? Evident, toate ieșirile publice ale domnului George. E dreptul dumneavoastră să o faceți. E dreptul dumneavoastră să o faceți și e dreptul lor să susțină. Domnul Terheș orice. A fost săptămâna trecută la mine. A spus mesajele că este clar împotriva vaccinării. Mesajele dânșilor date la acest meeting le-ați ascultat? Evident. Da. Și vi s-a părut? Mare atenție chiar. Exact. Bun. Minunat. Mă bucur. Spuneți-mi și mie cam care a fost ponderea mesajului antivaccinist în discursul fiecare dintre ei. Vă spun eu că am fost foarte atent. Am fost foarte vorbit atent. Mult despre libertate, și despre... Cel puțin domnul Dan Puric și cu domnul Călin Georgescu nici n-au pomenit despre vaccin. Cred că nu există cuvântul ăsta pomenit. Așa este.
Bun, atunci despre ce vorbim? Că sunt într-o mișcare, că sunt pe opoziție. Încă o dată, asta e un reducționism, iertați-mă, nu vă acuz pe dumneavoastră, dar știu că există o tendință de a reduce totul în mod propagandistic la anti. Nu. Mesajul nostru, al AUR, cel puțin, de când ne-am născut ca partid, a fost pro, a fost anti. Nu a fost pro-libertate, pro-familie, pro-națiune. Și suntem în continuare. Suntem pro-credință, domnule, da, pro-biserică. Aveți, nu suntem împotriva a ceva. Aveți doi copii acasă, domnule Târziu. A, mulțumesc. Sunteți nevaccinat. N-ați purtat mască la protestul de ieri, unde au fost 15.000 de persoane. Așa. Nu vă gândiți că vă puteți infecta copiii de acasă? Aveți idee cam cu câți oameni m-am văzut eu în ultimii 2 ani de zile? La câte manifestări publice am fost și cam câte zeci de mâini am strâns? Zeci de mii de mâini am strâns? Aveți idee? Nu știu. Dacă era să mă îmbolnăvesc, mă îmbolnăveam. Da, dar e o loterie ce faceți dumneavoastră. Nu este o loterie. O loterie este și dacă te vaccinezi și te îmbolnăvești și mori. Că se întâmplă și așa. INS-ul ne dă peste 700 de morți după ce s-au vaccinat. Poți să fii între aia sau nu poți? Poți să nu fii între aia. E o loterie. Viața însă și este o loterie, domnul Mănăstire. Și dumneavoastră ați ales să nu aveți niciun fel de protecție împotriva pandemiei. Nu, eu știu că nevaccinându-vă. Eu sunt protejat. Vaccinul acesta, cine vă spune că vă protejează? Dar mască de ce n-ați purtat? Nu, iertați-mă, cine vă asigură pe dumneavoastră, vă dă certitudinea dumneavoastră ca cetățean, nu jurnalist, că vaccinul vă... O comunitate întreagă de doctori și de specialiști. Stimate, domnul Mănăstire, dumneavoastră sunteți la bază, investigator de presă. Mergeți pe firul faptelor. Cum Dumnezeu dă cineva vreo certitudine când producătorul nu-și asumă nicio răspundere? Cel care te injectează, medicul, la fel. Politicianul care te îndeamnă să faci asta, la fel. Nimeni altul nu-și asumă nicio răspundere pentru o eventuală un eventual efect advers, dăunător, poate mortal, pe care poți suferi după acest vaccin. Miliarde, știți cine își asumă? Miliarde de oameni au fost vaccinați, domnule Târziu, au fost vaccinați miliarde de oameni într-un experiment global ieșit nu din știu, comună. Nu știu, dar eu nu vreau, să fiu cobai. Eu personal, pot să aleg asta? Politicienii șefi de state nu s-au vaccinat, au falsificat vaccinul. Pot să aleg, am libertate de a alege să nu fiu cobai? Evident. Mai ales că nu mă pui în gardă că sunt cobai? Mai ales că nu mi-a oferit nici măcar o recompensă pentru acest experiment pe care îl faci pe mine? Scriem prospecte, este ser experimental. Este sau nu este așa? Că vorbim despre asta? Puteți sau... să-i puneți în pericol pe alții, pe copiii dumneavoastră. Dar dumneavoastră, dacă sunteți vaccinat, puteți să-i puneți în pericol sau nu pe ai dumneavoastră, prieteni, rude, familie? Puteți sau nu? Puteți. Vă spun eu, puteți. O spun și medicii. Și atunci ce faceți? V-ați vaccinat. Este alegerea dumneavoastră, eu nu vă judec pentru asta. Dumneavoastră, de ce vreți să mă judecați pe mine pentru asta? Eu aleg să nu mă vaccinez. Dacă este o decizie personală care vizează până la urmă asumarea dumneavoastră de a nu vă vaccina și de a participa la loteria infectării, să spun așa... Cum participați dumneavoastră? Atenție! De ce nu vă atenție cu aceste etichete pe care le puneți, că eu nu prea le înghit. De ce nu vă gândiți că sistemul de sănătate din România este în pragul colapsului? O să vedeți imagine de din la Marius Nafta. De acord cu noastră, din pricina cui? Morții sunt... Cine e vinovat pentru asta? Cei care nu se vaccinează, așa cum ne spune guvernul? Sau guvernul însuși care nu și-a făcut treaba? Ce a făcut guvernul 4 luni de zile, domnule, de când a declarat pandemia terminată la începutul lui iunie? Statistica care arată că peste 90% din cei care sunt la terapie intensivă sunt nevaccinați este falsă? Domnul Mănăstire, vă aduceți aminte când domnul premier Cîțu a spus... În care toată lumea aminte? Nu, vă întreb atât. Dacă vă aduceți aminte la începutul iunie, anul acesta, când domnul premier Cîțu a spus clar că pandemia e final, e pe final. Că nu mai putem să, nu trebuie să ne mai înfricoșăm. Și ce a făcut? A ridicat toate restricțiile. Și ce a făcut? A făcut un pat suplimentar în vreo secție de ATI? A făcut vreun spital nou? A făcut vreo secție specială pentru COVID? S-a îngrijit să-i recupereze pe cei care n-au avut parte de îngrijire medicală, suferind de alte boli decât de COVID și care nu au avut acces în spitale pentru că erau dedicate COVID? Nu s-a grijit de nimic. Și acum ce spune domnul Cîțu? În loc să spună, domnule, eu sunt vinovat. Să se ridice restricțiile. Pe data dumneavoastră protesta să se ridice restricțiile. Acum mai criticați că au ridicat restricțiile în luna iunie. Nu-i critic. Dar ce spune? Eu critic inconsecvența. Și critic... Asta da. Da, și critic și
manipularea cifrelor. Până la urmă, dumneavoastră, ce doriți? Sau care a fost sensul protestului? Să se renunțe la restricții? Renunțe la ce? La mască? Am spus de la bun început că meetingul acesta n-a fost dedicat subiectului vaccinării, deși el este unul foarte important, a fost important și în economia manifestării noastre publice, dar a fost și este important ca temă pentru dezbaterea în societatea românească, pe care vedeți că a împărțit-o, da? Bună seara, Stelea Negrea. Mulțumesc pentru prezență. Invitație. Bună seara. Ne auzim? Da, ne auzim acum, Stelian. Tu cum ai participat la loteria vieții? Fiecare participăm, dar fiecare încercăm să reducem riscurile cât putem, nu? Într-adevăr, dacă ești pe stradă și ți este scris între ghilimele să-ți cadă o cărămidă în cap sau să te împiedici și să-ți fracturezi gâtul, asta e. Dar dacă mergem pe logica asta, nesinceră și total lipsită de onestitate, putem ajunge în bălării foarte repede. Ceea ce face AUR, din punct de vedere al lor, din punct strict politic, poate fi un pas de succes, în sensul că surfează pe această nemulțumire reală din societate. Cine poate să fie mulțumit că se introduc restricții pentru a trece peste o pandemie? Da? Eu cred că nici aia la 1918, când am trecut pentru o gripă spaniolă, nu erau fericiți și nu debordau prin casă de fericire că există pandemie. Ei încearcă să o capitalizeze politic. Da? Au mai fost alții care au capitalizat politic, de exemplu, nemulțumirea față de corupția endemică din România. Aia se numesc partenerii lor de moțiune de cenzură, cei de la USR. Și o parte din PNL, e adevărat. PSD-ul a început a capitaliza și el acest curent antivaccinist, care e foarte puternic din vari motive, din ce ați pomenit și voi acolo, dintr-o faptul că cele două partide principale ale guvernului de până acum, PNL și USR, s-au păruit, iar din păruiala asta nu poate să iasă nimica bun. Din eșecul unei campanii de vaccinare care nu a mers pe vectorii, cum să spun, nepolitici, care să aibă priză la public, prin teamă inerentă din societate, da? Indusă și întreținută din nefericire de oameni ca AUR. Iar, crede-mă, eu cred că ei sunt arondați și unei campanii mai extinse a Chinei și a Rusiei de a semăna panică și confuzie în Europa și în lume. De altfel, domnul Călin Georgescu, dacă spun despre domnul Vladimir Putin, un dictator recunoscut pe planetă, că e un lider, e printre puține lideri și citez aici, da? Își iubește țara indiferent prin ce mijloace. Domnul Dan Puric, România nu ar trebui să fie împotriva Rusiei, pentru că dacă suntem împotriva Rusiei, distrugem un vecin, o relație cu o altă țară creștină. Și mai sunt mulți din partidul ăsta. Să lăsăm pe domnul Târziu să răspundă, că este nerăbdător pe scaun. O să rog pe colegi să îmi pună. Aici suntem oarecum pe aceeași lungime de undă. Când vreau să aflu știri despre AUR, mă uit pe sputnik.md. Este oficiosul de la Kremlin, putinist, este agenția de presă. Sau ce, domn, dacă m-ați chemat aici ca să mă jigniți, eu vă rog să fiți un pic mai precaut. Da, uitați dumneavoastră, prima pagină de la Revoluție, dumneavoastră, țara s-a ridicat, discursul de Puric, Călin Georgescu și Cristian Tereș. Nu încercați să mă enervați, eu sunt un tip coleric și mă enervez repede, dar îmi trece tot la fel, pentru că sunt un om care iubește lumea și iubește oamenii. Și dacă vă enervați, ce se întâmplă? Mă, pot să mă ridic și să plec dacă mă jigniți așa în față. Nu, dumneavoastră, ca să mă faceți pe mine putinist și filorus, ascultați-mă un pic. Acest site este spus ceva? Propagandă, da, și ce? Al meu? Putinistă. Meu, nu v-am făcut eu, domnule Târziu, da? Dar ce spuneți mie că scrie Sputnik, așa cum ar fi o vină sau o culpă? E o culpă că scrie Sputnik despre noi? Vă simțiți bine când acțiunile dumneavoastră politice... Păi scrie toată lumea despre noi. Toată lumea scrie despre noi. Nu la modul ăsta. Fiecare scrie... Uitați, țara asta ridicat, discursul lui Dan Puric, Georgescu și Terheș. Îmi dați voie să răspund? Vă rog. Bun. Reluând. Faptul că un site, oarecare, scrie despre noi, nu înseamnă nimic. Oarecare pentru mine. Ăsta sau un ziar din România sau un ziar din Marea Britanie sau unul din America, pentru mine sunt la fel. Sunt niște agenții de știri. Nu. Bun. Este un site. Fiecare are politica lui editorială și unele sunt manipulate politic. Da?
Nu-i treaba mea să le calific, nu-i treaba mea să mă deranjeze sau să mă entuziasmeze dacă scrie bine sau rău de mine cineva. Eu îmi fac treaba și oamenii pe care eu mă simt chemat să-i reprezint și care mi-au dat votul, vor vedea dacă am făcut bine sau nu. Și cu asta am încheiat discuția. Nu că este unul... orice site. Da. Cum mergeți? Este o agenție. Și dacă un site, de propagandă și, dacă un, și dacă un site de propagandă, să spunem, a neomarxismului, da? Nu-i dăm un nume, dar un site din acela scrie de bine, că îi se pare lui că am spus ceva bun la un moment dat. Tocmai că nu scrie. Dom'le, dacă scrie, nu știm. Vă pot da niște link-uri, să vedeți că au scris și, bine, și de bine cele care de obicei se ocupă cu înfierarea noastră proletară. Eu judec ce știți, fac știți, ziarele și asta. Dați-mi un pic, că am intrat deja într-o fundătură. Nu mă interesează Sputnik. Unu, doi, pe mine mă interesează acuzația pe care dumneavoastră ați formulat-o și nu e prima oară când se formulează la adresa noastră și nu sunteți primul director de opinie care o face. Domnul, și anume aceea că suntem filoruși și filoputiniști. Și acesta este un fals. Eu am stat pe scenă cu Călin Georgescu. Este un fals. Și cu Piperea, domnul Călin Georgescu nu este în Partidul Aur, atenție. Dar ce căuta acolo, domnule Târziu? Era în calitate de reprezentant al unei asociații civice. Erau acolo foarte mulți. Apropiată de Aur. Dar de ce e apropiată de Aur? Pentru că are... Domnul Târziu, pe scenă era... Pentru că are conștiința de... Simion, da. Cei doi președinți ai Aur. Au fost lideri de sindicat și au vorbit. Pe ei de ce nu-i amintiți? Au vorbit lideri de la Sanitas, lideri de la CFR, lideri din Mina de la Crucea, de la Suceava, da? Pe aceea de ce nu-i pomeniți? Pentru au vorbit lideri din societatea civilă identitară. De ce nu-i pomeniți cine pe aceea? Anume? Cine e? Uitați, de exemplu, Dan Grăjdean. Dintre da? De la Frăția Ortodoxă. Da, e foarte cunoscut. E foarte cunoscut, da? De ce tocmai vi se pare că dacă Dan Puric sau Călin Georgescu, care din punctul meu de vedere sunt niște oameni absolut onorabili, da, ca să ne înțelegem, nu mă distanțez de ei. Viziuni promoscovite. Dom'le, e treaba lor. E treaba lor. Nu sunt membrii de partid. Păi nu e simplu. Și nu dau direcția partidului Aur. Cine ești ca să spun, spune cu cine te însoțești ca să spun cine ești? Poate e simplu, fi, e, poate fi, e înțelepciune fi, populară. Da, foarte valabil. Depinde acum. N-aș vrea să merg pe direcția pe care a spus-o știți, dumneavoastră, să dau și eu verdicte. Știți, înțelegeți? Vă rog, domnul Târziu. Deci, ca să spuneți mie că sunt putinist, trebuie să nu știți nimic din ceea ce a făcut eu în ultimii 30 de ani pe lumea asta. Stați pe scenă cu oamenii moștri. Dacă dumneavoastră vă uitați, dați o căutare așa simplu pe ruși Claudiu Târziu, vreau să vă vedea cam care este atitudinea mea pe, asta nu pe această chestiune. Asta nu înțeleg. Dacă îmi permite să introduc o... Pe George Simion, de asemenea, îl acuzați cu totul aiurea. Un om care și-a dedicat 15 ani din viață pentru proiectul național al reunificării. Să-i spui că e filor rus. Și ce caută cu oamenii Moscovei pe scenă? Dom'le, nici nu știu dacă sunt oameni Moscovei, dar dacă au cerut să vorbească și sunt niște figuri publice care au un impact la public și care au urmăritori și care trebuie să reprezinte și ei un punct de vedere. De ce să nu-i lași? Pentru mine sunteți o necunoscută. Din ce punct de vedere? Am văzut fotografii cu dumneavoastră așa, cu oameni apropiați de Biserica Ortodoxă. Știu... Din biserică, din da. Biserică. Oameni care au făcut pușcărie da. În temnițele comuniste. Da. Păi tocmai asta trebuie să fie o garanție. Comunism adus filorus, filosovietic sau altceva. Pe asta nu. Asta este... Pe dumneavoastră credeți că oamenii mă girau de pomană? Așa asta credeți? Nu înțeleg la dumneavoastră. Și mă girează în continuare cu unei trăiesc. Da? Da. Genul ăsta de... Deci, repet, oameni care au înfundat pușcările comuniste, așa, un comunism sovietic, adus de tancurile sovietice în România, da. Iar acum, dumneavoastră stați pe aceeași scenă cu oameni care fac propaganda explicită a Moscovei. Domnul Mănăstire, a fost Rusia subiectul acolo? A fost dezbaterea despre Basarabia în care cineva a luat partea Rusiei în meeting-ul de anul? Nu. Știți care a fost subiectul de ieri? Care a fost? L-ați deosebit? Cred că cu flerul dumneavoastră jurnalistic l-ați deosebit. Dar da. Nu vreți să ne arătați și nouă. Haideți să vedem pe Călin Georgescu. S-a vorbit interesant. A fost dictatura, a fost dictatura care se instaurează din neputință. Că așa fac toate regimurile slabe. Când nu au argumente să convingă, când nu pot să-și impună un punct de vedere prin dovezi științifice, prin argumente, prin dezbatere publică, dau un caz, dau un dictat. Și pun... Și care e dictatul?
Păi, toate țările civilizate din Europa întrebuințează certificatul verde. Dacă toate țările se aruncă de pe glob, să spun așa, trebuie să mă arunc și eu. Dacă toți se sinucid, trebuie să mă sinucid și eu, dacă așa ar fi. Dar nu sunt toate țările. Și atenție, ce aveți împotriva certificatului verde? Există un șare pentru libertate foarte puternic în toate țările pe care dumneavoastră le băgați acolo paușal. Că țările sunt. Nu țările sunt. Popoarele sunt împărțite. Să vă dau niște informații. Peste tot sunt împărțite. În Franța există o mișcare similară cu ce face AUR în România, cu mișcarea dumneavoastră politică, da? Așa. Se numește, numai o secundă, acea mișcare se numește National Rally. AUR-ul Franței, da? Nu știm, spuneți la începutul, asta, la începutul, chiar n-am auzit de ei. Sunt vestele galbene. La începutul... Nu seamănă deloc cu noi, vedeți că ea vin din partea stângă a eșichierului politic. Păi dumneavoastră sunteți pe dreapta sau pe stânga? Dar dumneavoastră ce spuneți? Nu știu. Nu, dar dacă vă spun atât că valorile noastre fundamentale sunt națiunea, familia, credința și libertatea. Când a început, uitați, când a început, când a început, dreapta, evident. Când a început campania de vaccinare în Franța, doar 47% dintre francezi, 47% spuneau că nu doresc să se vaccineze. La momentul respectiv, 75% dintre cetățenii Franței s-au vaccinat, în condițiile în care partidele conduse de Marine Le Pen și National Rally se bat la egalitate cu gruparea En Marche a lui Emmanuel Macron. Așa. Deci, la nivel european, domnule Târziu, există aceste mișcări pe care le invocați, dar populațiile din Franța și întrebare, dumneavoastră vi se pare că mișcarea lui Macron este în favoarea francezilor sau mai degrabă împotriva francezilor? Ca să vedem despre ce vorbim. Păi depinde, asta deja e discuție și teorie politică. Nu e teorie. Sunt fapte deja. Omul ăsta e președintele statului respectiv. Partidul lui este partid de guvernare. Stați un pic, că nu e, e pe fapte, nu pe vorbe. Ce poate fi rău, domnule Târziu, ce să poate ai fi grijă rău? De sănătatea poporului e vorba despre sănătate. Și de a încerca să salvezi un sistem de sănătate care e în colaps acum. Mai sunt două patru la capitala României, domnule Târziu. Foarte... Chiar dacă sunteți senator și se întâmplă, Doamne ferește, în familia dumneavoastră să aveți un bolnav COVID care necesită terapie intensivă, cu totul că sunteți senator, nu o să găsiți pat la ATI pentru cineva din familie. Știți lucrul ăsta? Da, știu lucrul ăsta. În situația asta este dramatic. Și eu am spus cine e vinovatul în această chestiune. Cine nu vinovat? Cei care cer libertatea de a alege dacă se vaccinează sau nu, ci guvernul care nu e în stare să asigure un sistem de sănătate cum e necesar. Sunteți senator și aveți o demnitate importantă. Vreau să vă uitați 30 de secunde la aceste imagini. Sunt din România reală și vreau să le comentați. Da? Păi, fără niciun fel de părtinire. Sunt în Wall, imaginele le vedeți. Da, le văd și v-am spus și repet ceea ce am spus mai devreme și la începutul emisiunii. Acest guvern este vinovat pentru tot ce se întâmplă. Acest guvern trebuie să plece acasă și trebuia să fi plecat mai demult. Din păcate, pentru că s-a format o nouă majoritate în Parlamentul României, PNL, UDMR, PSD, acest guvern a mai stat încă o lună pe poziții și e posibil să mai stea și de marți încolo dacă vom asista la o nouă trădare. Că să fac tot felul de jocuri. Dumneavoastră le cunoașteți. Intrați în politică, eu v-am provocat să comentați niște imagini de piață. Sunt oameni nevaccinați, sunt bolnavi de la Marius Sinasta. Da, eu vă comentez, da, de această situație dramatică este vinovat guvernul în funcție. Și sunt vinovați toți miniștrii sănătății din ultimii 30 de ani, care nu și-au făcut treaba. Și sunt vinovați toți premierii care n-au construit un spital în România. Și este vinovată această clasă politică pe care noi am intrat să o... Hai să fiu delicat. Să o asană. Domnule Târziu, la 10.000, 15.000 de infectări pe zi, cu rata de mortalitate și de formă gravă a bolii, niciun sistem de sănătate. De unde dacă știm? Spital, nu, dar de unde știm? Dacă făcea 100 de... De unde știm, domnul Mănăstire, că cifrele astea sunt reale? Spuneți-mi de unde sunt știm. Reale? De unde, nu știu. De unde știți dumneavoastră că sunt reale? Că vin din surse guvernamentale? Păi dacă ce încredere putem să avem în sursele guvernamentale care ne-au dat cifrele, uite așa, morți care au murit cu 6 luni în urmă îi raportează acum, număr de infectări care erau mai înainte mai multe, acum sunt mai puține.
Știți numărul de infectări la ce se raportează? La numărul de teste. Decesele nu le recunosc. Să fac mai multe teste, sunt mai multe infectări. I-am prins săptămâna. Nu vi se pare trecută, că după un an și dacă jumătate... Dacă intrați pe pagina mea de Facebook, i-am prins săptămâna trecută, nu eu personal, i-a prins un matematician, cum au falsificat statistica pe București, variind numărul populației Bucureștiului. Adică la populația Bucureștiului ca văzută la rata de incidență, subiectul, da. La 2.100.000, 2.700.000. Adică nu, aici suntem pe același sentiment. Deci nu aveți încredere în nimica, nici în decese, nici în îmbolnăvire. Nu am încredere în cifrele pe care ei le furnizează pentru că nu sunt cinstiți. Nu am încredere în ei că sunt capabili să rezolve orice situație, nu asta una care este tragică. Și în general nu am încredere în aceste partide corupte care au dus țara de râpă 30 de ani. Și ce soluție aveți? Să, cum a spus colegul meu foarte bine, să-i dislocăm de la putere. Unde se dislocă? Să-i dislocăm de la putere prin vot, evident că nu prin altceva. Suntem într-o societate democratică, totuși. Ne mai păstrăm libertatea cât se poate. Vedem că ieșim în stradă pentru ea. Și să aducem oameni pricepuți care să ocupe funcțiile de răspundere din statul ăsta și să facă ce trebuie făcut pentru român. Bun, deci peste 4 ani vreți să veniți la putere. Asta peste 4 ani? Mi-a venit și acum, dacă poporul ne-l aduce. Vrem alegeri anticipate, să vedem. Dar și ce specialiști aveți ca să tratați sistemul? Avem destui specialiști. Care, domnule? Credeți-mă. Și dacă noi avem un partid, nu contează. Pentru că noi am făcut din acest partid nu o chestiune de gașcă prin care să ne tragem noi un beneficiu, ci o platformă politică pentru toți profesioniștii care nu au ajuns în funcțiile pe care le meritau pentru că nu aveau carne de partid. Nici un profesionist. La PNL, la PSD, la UDMR. N-am văzut un specialist în zona de sănătate care să vină și alături de dumneavoastră să susțină toate lucrurile astea. N-am văzut. Oh, nu. Sunt o mulțime. N-au venit la meeting-ul de ieri. Aveam medici chiar în mulțime și oameni de ai noștri din partid. Medici care nu s-au vaccinat. Medici care nu s-au vaccinat. De ce vi se pare că asta este o pentru că este o chestie așa de rea? Dar tocmai că ei sunt medici și nu se vaccinează, nu vă pune pe gânduri? Da, mă pune pe gânduri. Păi, dar nu se pune... care credeți dumneavoastră. Dar dumneavoastră ați citit, dacă nu aveți încredere în medicii români, pe care îi desconsiderați și spuneți, dom'le, sunt 70% și la ei care nu s-au vaccinat, da? Aveți încredere în specialiști din străinătate? Sunt atâția care s-au pronunțat pe chestiunea asta și nu au fost de acord cu guvernele lor și cu trendul general, cu tendința generală. În Europa, ratele de vaccinare sunt foarte bune, peste 70%. Au fost păcăliți oamenii din Europa? Unde sunt peste 70%? În Franța, în Belgia, peste tot, în Marea Britanie, nu e târziu. Sunteți om bun, de presă. Sunt în câteva state. În care câteva în state? În majoritatea statelor, procentele s-au rămas coada. Ați văzut, coada de pildă, ați dat de exemplu Marea Britanie, da? Ați văzut că sunt zeci de mii de îmbolnăviri pe zi, deși ei sunt peste la 70%? Este vorba despre a rămâne în viață, domnule, târziu. Cine îți garantează că rămâi în viață? Eu v-am dat cifre de la INS, da, care spun că și mori dacă te vaccinezi. Poți să trăiești, poți să mori. E o loterie. Sute de oameni care au murit după ce au fost vaccinați. Argumentele domnului târziu prin foarte bine pe rețelele sociale și nu trebuie să... Nu știu dacă prin neapărat acolo. Acolo e România și acolo, cum este și la televizor, cum și în stradă. Aveți abilități politice și probabil că veți ajunge un politician important dacă lucrurile merg bine pentru dumneavoastră din 2020. N-aș vrea să ajung politician. Nimeni nu contestă. Eu vreau să ajung om politic. Politician. Sunt politician, om politic, în fine. Argumentați bine. Marea problemă este, i-am spus-o și domnului Terhe și altor colegi de la AUR când mai vin prin emisiuni, să vă uitați în cameră și să le spuneți familiilor bolnavilor de COVID care au murit, cei care au mari probleme la terapie intensivă și care le spun doctorilor, pentru că dumneavoastră dați argumentul cu doctorii, le spun doctorilor, am făcut o mare tâmpenie că m-am vaccinat și regret. Da? Cu masca de oxigen înainte să-i pună, plâng și spun, domnule, da, pentru că lor s-a spus că numai vaccinul i-ar fi vindecat sau i-ar fi scos din boală, ceea ce nu este clar. Da? Pentru că, încă o dată, producătorul nu spune lucrul ăsta. Dacă producătorul nu-l spune, îl spun eu ca om politic. Dumnezeule, unde orice, pe ce orice, și fiți orice liniștit, tratament am rude care au fost bolnave, grav, în spital. La farmacie, am un prieten foarte bun scriitor cu anumită notoritate în România care a murit cu acest diagnostic. Deci știu despre ce e vorba și cunosc durerea asta. Dar asta nu mă face să fiu irațional.
să mă duc ca oaia unde mă mână un câțu. Da? Îmi pun niște întrebări. Încerc cu mintea mea să judec și să iau decizia cea mai bună pentru mine. Eu nu îndemn pe nimeni altcineva să se ia după mine. Eu fac ce cred eu că e bine pentru mine și atâta pretenție am. Lasă-mă să aleg. Să fiu liber să aleg. Că e sănătatea mea, e corpul meu, e viața mea. Da? Lasă-mă să fac alegerea asta. Vrei tu să te vaccinezi? Vaccinează-te, frate, că nu te... Avem în partid oameni care s-au vaccinat, oameni care nu s-au vaccinat. Avem prieteni în grupurile noastre de referință, nu peste tot, pe unde trăim, și noi suntem cetățeni ai acestei țări, nu suntem izolați într-o bulă, care sunt un telespectator vaccinați și nevaccinați. Nu ne încăierăm din pricina asta. Lista propusă de aur pentru Parlament nu vă face cinste. Dumneavoastră, ca vicepreședinte. De ce să nu ne facă cinste? Aveți tot felul de domn pe acolo. Ce avem? Am curățat. Haideți să vă spun, apropo de chestia cu Sputnik și pe domnul Terheș, Călin Georgescu, Dan Puric, despre care înțeleg că nu vi-a asumat, ei au fost invitați acolo. Să vedeți. Nu sunt, nu, atenție, să vedeți. Nu că nu mi-a asum. Ei nu sunt în partid și ar fi o nedreptate să spun că acum sunt în partid și spun numele, au vorbit în numele partidului. Cum adică? Ok, bun. Dacă l-ați propus prim-ministru, domnule, pentru Călin Georgescu și este candidatul noastră la pretenție pentru 2024. Asta cine v-a spus? E o știre și pentru mine. Păi nu? Nu. Nu l-aveți de gând să-l promovați? Nu. De unde ați tras concluzia? Așa mi s-a părut. Pe mine propunerea voastră atunci pentru prim-ministru este. Nu, a fost. A fost. A fost propunerea noastră pentru prezidențiale, nu este. A fost o înțelegere electorală. Am considerat că domnia sa, prin proiectul de țară pe care l-a avansat cu niște ani înainte de a ne forma noi ca partid, are o gândire apropiată cu una noastră. Întrebați-l pe Mircea Popa, dacă vă explică el. Și am făcut această propunere. S-a consumat evenimentul. Partidul AUR va trebui să aibă o echipă guvernamentală cu oameni din partid, cel puțin premierul, trebuie să fie din partid după 4 ani, dacă suntem partid serios și vrem la guvernare. Eu așa zic. Și așa e și opinia majoritară în partid. Evident că vreți să dăm și președinte, nu numai prim-ministru. De ce nu? O altă discuție în... Adică să așteptăm să ne mai pună ăștia încă un câțu? O altă discuție... Sau vreo dăncilă. În piața a fost legată despre obligativitatea anumitor oameni care oferă servicii publice, cum a fost obligativitatea sau cerința pentru medici și pentru educatori de a se vaccina, haideți să vedeți cum se pune problema la Moscova. Nu e un apropo față de dumneavoastră, ci față de Călin Georgescu, propunerea dumneavoastră de prim-ministru, da? A ieșit Dimitri Pescov, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, și a spus așa: dacă un moscovit lucrează în sectorul serviciilor publice și el trebuie să se vaccineze, dar a luat decizia de a nu se vaccina, el pur și simplu trebuie să înceteze să mai lucreze în acel sector. Și dacă vrea asta, el își va căuta un loc de muncă într-un alt loc care nu este legat de acele zone de servicii publice în care este impusă vaccinarea obligatorie, explică Dimitri Pescov. De altfel, însă, totuși, vaccinarea rămâne voluntară. Așa. Așa se pune problema la Moscova, acolo. E treaba mea unde... să le spun cum să-și facă ei treaba acolo? Păi nu vă place modelul ăsta? Nu, nu-mi place. De ce nu? Haideți să vă spun de ce nu, în două cuvinte. Eu am această povață... Vă trimiteți copiii la școală. Am această povață de la un bătrân... Să fie vaccinat sau măcar testat în fiecare săptămână. Este același lucru, asta încerc să vă explic de la începutul emisiunii. Dar dumneavoastră aveți o convingere pe care vreți să mi-o transmiteți mie. N-aveți cum. Au încercat și alții și cu tot felul de argumente. N-au reușit. Asta este. Nu că sunt eu încăpățânat. Pur și simplu nu sunt valide argumentele. Bun, dar vă dau... Aveți credință puternică. Da, dar în Dumnezeu, nu într-un vaccin, nu într-un om și așa mai departe. Să vă dau răspunsul la întrebarea dumneavoastră printr-o povață pe care mi-a dat-o un bătrân din acesta care a făcut 16 ani de închisoare politică. Da? Și pe care bag seama că și dumneavoastră îi apreciez pentru jertfa lor. De doctorii fără argint ați auzit? Da, biserica, bineînțeles, și în pușcările comuniste au fost. Biserica a iubit medicina, să știți, domnule Târziu. Păi, biserica a făcut primele spitale, nu că a iubit medicina. Păi atunci despre ce discutăm? Păi discutăm despre știință, nu despre o credință. Dumneavoastră vreți să-mi vindeți mie o credință în COVID, în Câțu, în măsurile pe care le ia Câțu. O credință. În Câțu? O credință. Ferește, de unde până o credință, până? Pentru că eu vă explic de la începutul emisiunii că nu există argumente pentru ceea ce face băiatul ăsta și dumneavoastră îmi spuneți că, domnule, dar totuși face bine. Domnule, asta e o credință. Când eu spun că nu există argumente și vă arăt
cu cifre, vă pot demonstra că nu există niciun fel de... Am citat eu din Florin Câțu? Nu, dar într-o vorbe în gură. Păi nu, nu vă pun... Dar vă puneți umăr la umăr, că și dumneavoastră cu cine vă adunați, vă asemănați. Adică? Vă puneți umăr la umăr cu premierul care a făcut o campanie întreagă ce conține vaccinul. Am stat pe scenă... S-a vaccinat de 3 ori. Poate că o să aibă efecte adverse sau deja comportamentul lui e semn că s-a întâmplat ceva după primele două doze. Habar n-avem. Nu știm. Dar vom vedea până la urmă. Păi nu sunteți doctor să știți. Păi nu știm, nu știm. Nu. Dar până la urmă doctorii or să își dea seama despre ce e vorba. Voiam să vă spun o povață. Biserica a iubit medicii în trecut. Are sfinți medici. Pe tot. I-a iubit. Îi iubește și acum. Sunt doctori foarte importanți în România care se opun vaccinării, care sunt oameni din biserică. Dumneavoastră ați auzit de chirurgul eminent venit din America, doctorul Mindea de la Constanța, care este și diacon în Biserica Ortodoxă Română, un om cu 6 copii, cu o familie foarte frumoasă, care a ieșit acum o săptămână în stradă la Constanța să atragă atenția asupra acestei samavolnicii pe care o face guvernul, cu discriminarea, cu segregarea pe motive de vaccinare. Ați auzit de el? Vă spun, ar merita un interviu. E un om sclipitor care face care în România... Care este segregarea, domnule Târziu? Care este segregarea? Care segregarea? Păi segregarea este clară. Vedeți prin toate documentele care reiesc prin via CNSU, da? Dom'le, ești vaccinat, ai dreptul la. Nu ești vaccinat, nu ai niciun drept. Acum, cu hotărârea de ieri, practic nevaccinații nu mai au niciun fel de drept. Nu mai ai voie să mai intri nicăieri, nu mai ai voie să participi la niciun fel de petrecere, nici la mormântări, ca să fim bineînțeleși, nu mai ai voie decât să te duci să te vaccinezi. Asta nu e o segregare? Mie mi se pare că da. E argumentul dumneavoastră. Nu, dar este un argument de bun simț. Împarte sau nu împarte societatea pe acest criteriu? O împarte. Este normal, încalcă drepturi constituționale și fundamentale sau nu? Eu vă spun că încalcă. Și aceste hârtii pe care ei le emit vor fi contestate în instanță binișor și o să cadă una după alta. Numai că deja vor face niște efecte. Vor produce efecte, așa cum produc efecte și amenziile împotriva organizatorilor de meeting-uri. Dacă te duci și plătești și după aia te târâi prin tribunale cu ei luni și luni de zile ca să demonstrezi că tu ai dreptat. Discuția despre vaccinul este veche în România și eu v-am ascultat cu mare atenție ca să înțeleg care sunt resursele, ce vă mână pe dumneavoastră în lucru. Obligativitatea vaccinului. Nu uitați că suntem totuși într-o pandemie. Da. Pe asta o negați? Nu. O negați și pe aia gripa spaniolă? N-am spus că negăm că există COVID. Ideea, eu v-am mărturisit că am rude și prieteni apropiați care au suferit de pe urma acestei boli. Unul dintre ei, un mare, mare scriitor și gânditor român, pe care presa mainstream nu l-a băgat în seamă, dar asta nu contează. Dacă era se numea Răzvan Codrescu, a murit cu acest diagnostic. Dacă adevărat dacă sau era vaccinat, poate supraviețui, avea șanse mari. Poate, sau poate murea mai repede. Este nu știu. O statistică, este o statistică care este în favoarea vaccinării, domnule Târziu, și nu puteți să o negați. Îmi care este rău. Statistica? Arătați-mi și mie. Că o mănânc, pe cuvântul da? Meu, dacă e. Asta este o mănânc, tipărim și o mănânc. Este statistica, aici, dacă direct. Dumneavoastră nu mai credeți în nimic, eu pot. Nu e vorba că nu cred. Eu vă spun că statisticile arată. Eu cred în știință, nu în propagandă. Stimate domn, nu în propagandă, în știință. Sunt. Mi-ați dat un exemplu medici. Cu medicii din biserică. Vă dau exemplu, mutați discuția. Păi nu e cinstit, iertați-mă. Eu vă înțeleg că sunteți pe niște poziții, dar lăsați-mă și pe mine să-mi pot exprima clar pozițiile și să nu mi le interpretați. Faptul că sunteți invitat în această seară este în sensul ăsta. Dacă vă mulțumesc că e enorm și vă mulțumesc că v-ați modificat și formatul pentru a avea această discuție. Apreciez. Dar haideți să o purtăm astfel încât oamenii de fața televizorului să învețe ceva, să rămână cu ceva. Nu să spună, bă, au spus ăștia fiecare treaba lui, n-am înțeles nimic, nu știm unde e adevărul și cu asta basta. Asta, știți asta ce ar trebui, știți ce ar trebui să înveți? Dumneavoastră, domnule Târziu. Nu, nu îi duc. Dumneavoastră ați eu duc discuția de rotechie. Eu duc discuția. Opiniile mele sunt ferme. Mă uit la domnul doctor Imbri, mă uit la doamna doctor Mahler, mă uit la medicii care de un an și jumătate nu m-au mințit și nu m-au păcălit în meseria mea de jurnalist. La doamna Mahler mă uit și îmi spune doamna Mahler 90 și ceva la sută spre 100% din cei intubați la mine, la Marius Nasta, sunt nevaccinați. O cred pentru că de fiecare dată a spus adevărul și nu m-a mințit. Dar de ce nu am văzut imagine de la Marius Nasta. Nu pot fi falsificate. Sunt imagini cu oameni care stau pe cărătoare. Domnul Mănăstire, dar de ce nu vă uitați, domnule, și la ce spun cei din asociația, medici, da, din asociația
medicilor pentru consimțământul neviciat pentru vaccinare. Domnule, există, este o doamnă doctor Nițulescu care conduce această asociație, care are toate argumentele științifice, care are o echipă întreagă cu care poate să vină la dumneavoastră și să vă lămurească de ce lucrurile nu sunt așa cum par din propaganda guvernamentală. Da, dar încă o dată, nu este treaba mea să spun cine are dreptate. Treaba mea este ca om politic să apăr drepturile și libertățile fundamentale ale cetățenilor. Punct. Asta am vrut să fac și ieri prin meeting-ul pe care l-am organizat la Piața Universității. Restul sunt chestiuni tehnice, sunt chestiuni de discutat între specialiști. Eu sunt foarte dispus să ascult și o parte și cealaltă, dar nu sunt dispus deloc ca să vină cineva, statul, și să-mi spună, statul care este declarat eșuat chiar de președintele său, și să-mi spună cu superbie: eu știu mai bine ce e bine pentru tine și eu hotărăsc pentru tine. Și dacă nu te supui, îți te marchez cu semnul blamului și te exclud din societate. E o invitație la anarhie. Pot înțelege și chestia asta, e o invitație până la urmă la disoluție și anarhie. Până la urmă și asta e o platformă politică, domnule Târziu. Să știți. Domnul Mănăstire, mă surprindeți. Este peste văd tot că, în Europa. Văd că sunteți foarte aproximativ în chestiunile de ordin politic. Dar cum puteți să spuneți dumneavoastră că cineva care apără drepturile și libertățile fundamentale, cineva care face apel la respectarea Constituției, legea fundamentală în statul ăsta, cel puțin, da, este pentru anarhie? Cum? De unde și până unde? De-aia v-am întrebat de trei ori dacă credeți în pandemie, pentru că este altă realitate sociopolitică. Da? Dar pandemia v-am explicat pandemie, de 100 de ori, v-am dat exemple din apropiații mei. Înainte de pandemie, ce vreți să vă mai spun ca să vă conving? Bun, mai avem 7 minute alocate politicii. De ce zâmbești, Stelea Negrea? Pentru că marți, cel mai probabil, domnul Târziu și cu cei de la PSD și cu USR vor da jos guvernul, da, îl vor nu da așa de clar. Nu e așa de clar, dacă ne lasă să votăm, stai să vedem. Nu știu ce fac. Problema e că tu stai acum și încerci să prinzi în mâini un țipar alunecos și extrem de nesincer. N-are rost să te duci atâta, pentru că pentru el nu contează informația. Când îi spui de Călin Georgescu, începe să arunce în relativizări neastea usuroase. Călin Georgescu e de la o asociație, de era propunerea lor de primii premier. Stelea Negrea, poate că asta se făcea pe vremea când făceai tu consiliere politică pe la PSD. Eu nu sunt niciun țipar și în niciun caz nu-ți permis să-mi vorbești așa, că nu ne tragem noi de șireturi, frățioare, da? Dar nu ne tragem de șireturi. Vorbește respectos, măcar pentru demnitatea în care am ajuns cu votul unor români, da? Nu mă lua pe mine așa, l-am pins vagoane, că nu suntem, da? Când ai fost sclavul lui Miron Mitrea, a fost bine? Da? Nu ți-e roșine să mă iei tu pe mine să spui că sunt alunecos și că nu sunt de sincer? Chiar așa un pic de obraz nu ai? Vezi să-ți de treabă, băi, frate, băi. Moscovei și ai Beijingului. Semănați confuzie de... Băi, sclavule, du-te și cântă la altă masă. Hai! O secundă, domnule Târziu. Du-te! Da? Domnule Târziu, vă rog. Băi, dar nu se poate, vedeți cum vorbește cu mine, îmi spune mie de Beijing, de Rusia, de nu știu ce. Păi, ce să vorbesc cu el? Și mă ia pe mine la pertu? Păi, ne cunoaștem, noi ne-am întâlnit vreodată în viața asta ca să mă iei tu pe mine la pertu? Hai să nu evolueze lucrurile. Păi, despre ce vorbim? O secundă că nu ne aude Stelea Negrea, nu. Asta n-aude și nu vede decât ce vrea. Bun, hai să ne limităm la... Da, eu cred că putea să faceți o alegere mai... Fără epitete, fără epitete. Un coleg care să spună să aducă un plus valoare acestei discuții. Stelea Negrea. Să aduc, mă, băiete. Mă, băiete, să vorbești cu colegii tăi, băi, de Stelea Negrea, nu ajungem nicăieri, domnule Târziu. Dacă vă jigniți, mai ales că... Păi, dar mă ia pe mine cu băi, băiete. Ăsta care a fost, i-a dus servieta lui Mitrea. Păi despre ce vorbim, băi? N-a lucrat, domnule, pentru Miron Mitrea. Ei, nu a lucrat. A lucrat și pentru Mitrea și pentru alții, 100 de la PSD. A lucrat pentru Sebastian Vlădescu. Da, da, Sebastian Vlădescu, un alt personaj de mare amintire, da. Bun. A tăcut bărbuța? Putem să vorbim? Hai, mă, du-te de aici, că m-ai plictisit îngrozitor cu miorlăitul ăsta. Stelea Negrea, domnule Târziu, nu are rost să transformăm chestia asta într-o chestie personală. Păi da, bun, eu nu-l cunosc pe acest tins decât din poveștile foarte rele despre el. Dacă dă cineva o căutare după numele lui pe Google, o să vadă câtă credibilitate are acest băiat, care își permite să mă ia pe mine la pertu, să mă facă filorus, să mă facă beijingist, să mă facă nu știu cum. Adică, pur și simplu, n-am ce să discut cu el. Am înțeles. Taci din gură un pic să vorbesc și eu. Bă, taci din gură, îi spui lui maică-ta, lui taică-tu, dacă mai trăiesc. Prietenilor tăi, nu vorbești cu mine așa, băi, acesta. Bun. Nici nu existi. Tu nu existi pe lumea asta.
Bărbuță al unecoasă. Hai, du-te cu Dumnezeu. Bun, hai să întrerupem dialogul ăsta. Stelian Negrea, te rog frumos, o să rămânem. Ești și nesimțit și cu gura mare. O să rămânem în legătură după ora, după ora 10, mai avem 3 minute. Bun, te rog, o să vă rog, rămânem după ora 10 și cu Stelian Negrea, mai avem 3 minute. Bun, marți scade guvernul Câțu, aritmetica arată că sunt voturi necesare. Dacă ne lasă să votăm. Cum, de ce să nu votăm? Pentru că există și acest scenariu în care adică să nu ne lasă să votăm. Sub ce formă, domnule? Că nu suntem vaccinați. Cei care nu suntem vaccinați să nu avem acces în sala de vot. Aș vrea să văd și pe asta. Deci ar fi ultima încălcare grosolană a Constituției României. În baza ce? Dacă purtați mască și vă faceți test, domnule, târziu, puteți intra. Eu zic că există un zvon în lumea politică despre acest lucru și eu sper să nu se transforme în realitate. Atunci, din păcate, zvonurile rele au... Masca o purtați în Parlament? Da, bineînțeles că okay. Ați acceptat să faceți un test înainte să intrați la moțiunea de cenzură? Știți de câte ori... Da, sigur că da. Okay. Știți de câte ori m-am atunci testat în ultimele săptămâni? N-au cum să vă intri. De zeci de ori, pentru adică că eu călătoresc mult. În zona să vă și m-am testat, da. Ok, am făcut și noi teste PCR. Deci acceptați cu mască și cu test să intrați la vot. Absolut. Nimeni n-are cum să vă interzică să intrați în parlament. Așa zic și eu. În procedura. Dar ăștia au făcut tot felul de nefăcute. Poți să-i crezi capabil de orice. Cred că exagerați acum. Sper să exagerez. Da? Sper din toată inima să exagerez. După ce cade guvernul Câțu, dumneavoastră mergeți pe ideea de anticipate sau că e și discuția asta sunt două scenarii. Reuniune națională, două scenarii. Specialiști. Da, nu e tocmai fidelă viziunea noastră această expresie de guvern de Uniune Națională, pentru că un guvern de Uniune Națională însemna să fie toate partidele la un loc, potrivit deci ponderii lor în Parlament. Nu. Noi am vrea să existe un guvern de specialiști, dar de specialiști consacrați, că sunt ei din anumite partide sau sunt din afara partidelor, nu contează, dar să fie asumați politic de cât mai multe partide. Bine ar fi să fie și de toate. Dați-mi un specialist al AUR. În ce domeniu doriți? Sănătate. Păi în sănătate avem cel puțin doi parlamentari medici care sunt pricepuți în meseria asta. Dacă am luat numai dintre parlamentari. Dar avem foarte mulți alții care lucrează în comisiile noastre de specialitate și care oricând ar putea să. Dar nu vrem noi să dăm miniștri. Atenție! Să nu creadă cineva că noi facem tot scandalul ăsta, toată presiunea asta pentru dărâmarea guvernului Cârțu, pentru că noi vrem la guvernare. Nu asta urmărim noi. Mulțumesc. Urmărim o guvernare sinceră și adevărată. Când o să vină? Pauză comercială și revenim cu dezbaterea, discutăm despre moțiune și despre alegerile din USR. Alexandru Rafila, invitatul meu special în a doua parte a emisiunii.